Vă salut, prieteni, sunt Cristian Alexandrescu și vă prezint 11 citate puternice din Biblie care îți vor schimba viața. Azi vă voi împărtăși versete din Sfânta Scriptură care îți vor schimba 100% viața cu o singură condiție. Crede și îndeplinește ce e scris acolo. Iubește-ți aproapele. Dacă astfel ne iubi Dumnezeu pe noi, trebuie să ne iubim și noi unii pe alții. Nimeni n-a văzut vreodată pe Dumnezeu. Dacă ne iubim unii pe alții, Dumnezeu rămâne în noi și dragostea Lui a ajuns desăvârșită în noi. Ioan 4:11-12. Versetul ne spune că atitudinea noastră față de oameni ne determină de fapt și adevărata atitudine față de Dumnezeu. Cum poți să iubești pe cineva pe care nu-l vezi dacă urăști pe cineva pe care îl vezi? Iubește oamenii, îngrijește-te de ei. Chiar de azi începe simplu cu un zâmbet și o vorbă bună pentru cei de alături. Atunci, ne spune Biblia, va începe să crească în inima ta iubirea. Iubirea față de aproapele este formulată de Mântuitorul în cuvintele să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți, Matei 22:39. Dar dacă te iubești pe tine, mai ai oare putere să iubești și pe altcineva? Cum poți fi model de iubire când din cauza iubirii de sine nimeni nu mai poate avea loc în ființa ta? Înțeleg că Mântuitorul ne invită să ne interesăm de cel de lângă noi pe măsura preocupării de noi înșine. Și cum cel mai mult timp, dacă nu toată viața, ni-l petrecem iubindu-ne, așa dorește Hristos să fie și aproapele pentru noi. Zilnic, dacă nu clipă de clipă în atenția noastră. Dar dacă eu mă opresc la mine într-un mod păcătos, oare voi fi capabil să-l iubesc curat pe aproapele? Nu cumva raportându-mă greșit la mine voi avea și o relație nesănătoasă cu aproapele? Eu cred că da. De aceea, ori de câte ori aud pe cineva invocând aceste cuvinte, să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți, Matei 22:39, îl rog să adauge la ele și noua poruncă a Mântuitorului. Poruncă nouă o dau vouă să vă iubiți unul pe altul, precum v-am iubit eu. Ioan 13:34-15:12. Numai așa vom putea iubi curat, având ca model nu omul căzut în păcat, ci pe Dumnezeu, omul, persoana lipsită de păcat. Calea de a iubi precum a iubit Hristos stă în lepădarea de sine. Ai spune acest lucru omului din zilele noastre echivalează cu a-i vesti eșecul în viață, de vreme ce reușita pentru el stă în cultivarea sinelui și nu în lepădarea lui. E foarte greu de împlinit această chemare a Mântuitorului pentru că omul este lipsit de trăire împreună cu Dumnezeu. El știe numai de trăirea cu sine. Este important ca omul să știe ce vrea. Dacă dorește să iubească precum a iubit Hristos, atunci trebuie să împlinească cuvintele sale. Nouă ni se pare firesc atunci când cineva aude că trebuie să renunțe la sine, să facă tot posibilul să evite acest lucru. Pierderea sinelui echivalează cu un adevărat pericol, dar această reacție este cea a omului căzut în păcat. Așa reacționează și Petru când aude că Mântuitorul va fi torturat și în cele din urmă răstignit, îi spune, fie-ți milă de tine, Doamne, asta să nu ți se întâmple, Matei 16:22. Iar Hristos caracterizează acest răspuns drept satanic, dar el, întorcându-se și uitându-se la ucenicii săi, a certat pe Petru și i-a zis, mergi înapoi a mea, Satano, că nu cugeți cele ale lui Dumnezeu, ci cele ale oamenilor. Marcu 8:33. Dacă nu avem încredere în cuvintele Mântuitorului, atunci să știm că răspunsul dat lui Petru se adresează și nouă celor care așezăm cele omenești mai presus de cele dumnezești. Nu ignorați porunca lui Hristos să vă iubiți unul pe altul, precum v-am iubit eu. Este porunca celui care și-a dat viața pentru noi. Nu uitați, măsura iubirii pentru cineva este măsura sacrificiului pe care ești în stare să-l faci pentru el. Iubește-ți dușmanii, iar eu zic vouă, iubiți pe vrăjmașii voștri, binecuvântați pe cei ce vă blestemă, faceți bine celor ce vă urăsc și rugați-vă pentru cei ce vă vatămă și vă prigonesc. Matei 5:44. Ține minte, negativul atrage negativ. Dacă reacționăm urât la veștile proaste, situația va deveni și mai arzătoare. Unica metodă de a calma lucrurile este să răspundem cu bine răului. Și nu superficial, ci din adâncul inimii. Gândește-te la cei care te-au jignit, te-au rănit sau trădat. Înțelege că ei sunt mai răniți decât tine odată ce apelează la așa metode. De ce ar trebui să iubesc dușmanul meu? Vei fi mai fericit. Dacă există furie sau resentimente în tine, chiar dacă tu nu crezi că le ai, vor exista momente când acestea vor refula și vor crea momente neplăcute în ceea ce privește comportamentul tău. Și asta te va face nefericit. Mânia afectează de asemenea pe alții din jurul tău, cum ar fi pe cei dragi care sunt cel mai probabil afectați în vreun fel
atunci când ești furios, chiar dacă furia nu este îndreptată către ei. Eliminarea acestei furii este un lucru pozitiv și te va face mai fericit. Ai putea schimba și viața acelei persoane. Inamicul este o ființă umană și e foarte posibil ca ura ta pentru acea persoană să fie o sursă de durere și tensiune. Dacă ai elimina această ură, acea persoană s-ar putea simți bine cu tine. Eliminarea acelor sentimente ducând la dezvoltarea unei relații solide din mai multe puncte de vedere. Și interesant, ceea ce face pe cineva fericit, indiferent de cine este, ne poate face și pe noi mai fericiți. Ai putea obține un prieten. Una dintre cele mai puternice efecte de învățare în a iubi dușmanul tău este că dușmanul tău poate deveni prietenul tău. Și în timp ce acesta este contraproductiv în a se lupta ca un inamic, este foarte productiv în a adăuga noi prieteni în viața ta. Un nou prieten în loc de un dușman este o realizare incredibilă. Puteți seta din aceasta un exemplu bun pentru alții. Acțiunile noastre pot fi un exemplu pentru alte persoane din viața noastră. Spre exemplu, pentru copiii tăi. Ei pot învăța tot ceea ce faci tu. Învățându-i să urască nu este un lucru pozitiv, dar învățându-i să depășească acea furie și ură de care vorbeam, să nu-și facă dușman sau să iubească pe cei pe care îi au, este un exemplu deosebit în viață. E mai bine pentru societate. Pare un motiv ciudat, dar este important. O relație de iubire între doi oameni nu pare să conteze pentru societate în ansamblu. Cui pasă dacă eu iubesc o altă persoană? Gândiți-vă că dacă noi toți ne urâm între noi, se creează o tensiune la nivel general care nu poate dezvolta decât o conștiință negativă. Așadar, o vibrație nebenefică, aceasta ducând la o societate divizată și fracturată și în același timp furioasă. De fapt, efectele acestei societăți există pretutindeni, de la mass media la cultură, de la politică la afaceri. Dacă am putea dezvolta această iubire generală, dacă putem depăși această ură și să învățăm să ne iubim aproapele nostru și pe dușmanul nostru, societatea asta ar avea numai de câștigat. E și un test pentru tine ca persoană. Acest lucru nu ar putea fi important pentru oameni, dar pentru mine este. E bine să te gândești la tine ca la o persoană bună, dar cât de bun sunt eu dacă iubesc numai familia și prietenii mei? Asta e extrem de ușor. Toți pot să facă asta de obicei. Dar cea mai bună încercare a bunătății este dacă poți depăși sentimente de ură sau resentimentele și să le transformi în sentimente de iubire. Asta e o adevărată provocare. Și este o provocare pe viață. Ai încredere în Dumnezeu. Nu vă îngrijorați de nimic, ci în orice lucru aduceți cererile voastre la cunoștința lui Dumnezeu prin rugăciuni și cereri cu mulțumiri. Și pacea lui Dumnezeu, care întrece orice pricepere, vă va păzi inimile și gândurile în Iisus Hristos. Filipeni 4:6-7. Avea încredere înseamnă a nu-ți face griji. Deschideți inima în fața lui Dumnezeu și așteaptă răspunsurile cu răbdare. Dacă mereu te agiți, stai la îndoieli și ești negativ per general, poți bloca fără să-ți dai seama deciziile lui Dumnezeu pentru tine. Dacă ai încredere în Dumnezeu, nu te vei teme niciodată de necunoscut, deoarece știi că lumina lui te va călăuzi până și în cele mai întunecate momente. Știi că înțelepciunea lui te va ajuta când te vei simți pierdut. Știi că drumul lui va fi cel mai bun drum, este singura modalitate prin care îți poți proteja sufletul de lucrurile care îți pot face rău. Dacă ai încredere în Dumnezeu, vei înțelege că nu ai pierdut cu adevărat nimic. Dumnezeu a luat lucrurile și oamenii de lângă tine pentru un motiv. Știe când anumite lucruri și-au servit scopul. Mesajele pe care ți le-a trimis au fost lecții de viață pe care trebuie să le înveți. Greșelile tale te-au făcut o persoană mai puternică. Durerea prin care ai trecut te-a adus mai aproape de El. Nu vei pierde nimic niciodată, pentru că Dumnezeu îți ia doar ce nu ai nevoie. El ia acele lucruri care pot face rău inimii tale. Dacă ai încredere în Dumnezeu, nu-ți vei pierde niciodată speranța. Chiar și atunci când simți că întreaga ta lume se destramă, chiar dacă simți că nu mai poți merge mai departe, chiar dacă simți că toți te abandonează, Dumnezeu este întotdeauna cu tine. Atunci când se vor închide atât de multe uși în același timp, El va face loc pentru ceva mai mare în viața ta. El îți va spune că trebuie să schimbi drumul și viața și te va ajuta să faci ceea ce trebuie. Am aflat că multe lucruri în viață te vor face să simți că Dumnezeu nu este corect, însă dacă privești înapoi la toate acele momente în care credeai că nu este drept, îți vei da seama că de fapt El te pregătea pentru ceva minunat. De fiecare dată când ți-a făcut viața mai grea, te pregătea pentru ceva frumos. Dacă ai încredere în Dumnezeu, nu vei pune la îndoială schimbările din viața ta, pentru că vei avea întotdeauna încredere în El chiar și atunci când nu înțelegi ce se întâmplă. Vei avea încredere în calendarul după care El lucrează chiar dacă au trecut ani și ceasul ticăie, iar tu nu mai poți aștepta.
Întotdeauna vei ști că nu ești pregătit pentru ceea ce ceri. Vei înțelege că universul nu lucrează împotriva ta, ci pentru tine. Pentru că știi că universul nu-ți poate oferi ceea ce ceri imediat. Îți oferă lucrurile de care ai nevoie într-un moment în care chiar ai nevoie. Într-un moment în care te-ai vindecat de trecutul tău și de durerea pe care o aveai în sufletul tău. Dacă ai încredere în Dumnezeu, vei fi fericit. Fericirea nu va mai fi un concept atât de evaziv. Nu vei mai alerga după ea. Vei fi mulțumit de viața ta. Vei fi fericit pentru că tu vei alege fericirea și nu vei mai aștepta ca aceasta să te aleagă. Vei fi fericit pentru că îți vei da seama că nu ai de ce să-ți faci griji. Pentru că nu vei fi niciodată singur. Dumnezeu este alături de tine și te ține de mână pe tot parcursul vieții tale. Iartă. Și când stați în picioare, de vă ruga să iertați orice aveți împotriva cuiva, pentru că și Tatăl vostru, care este în ceruri, vă va ierta greșelile voastre. Marcu 11:25. Te poți ruga zile în șir, dar dacă în inima ta nu există iertare, ești izolat de mila Domnului. Nu ceda. Cereți și vi se va da. Căutați și veți găsi. Bateți și vi se va deschide. Căci oricine cere, capătă. Cine caută, găsește. Și celui ce bate, îi se deschide. Matei 7:7-8. Nu ceda în visele, țelurile, ambițiile și misiunile tale. Nu te sfii să cauți, să ceri. Insistența aduce rezultate. Strigătul sufletului. Cheamă-mă și îți voi răspunde. Și îți voi vesti lucruri mari, lucruri ascunse pe care nu le cunoști. Ieremia 33:3. Uneori, ca să ajungi la un nou nivel în viață, e nevoie să-L invoci pe Dumnezeu. Să strigi că nu mai poți și că ai nevoie de ajutor. Va veni o nouă șansă, o nouă turnură. Determină-ți măsura. Dați și vi se va da. Banca vi se va turna în sân o măsură bună, îndesată, clătinată, care se va vărsa pe deasupra. Căci cu ce măsură veți măsura, cu aceea vi se va măsura. Luca 6:38. Acest verset ne comunică clar că îți determini singur ceea ce primești în viața ta. Cum măsori altora, așa îți vor măsura și ție. Cum judeci, așa vei fi judecat. Studiază Biblia. Cartea aceasta a legii să nu se depărteze de gura ta. Cugeta asupra ei zi și noapte, căutând să faci tot ce este scris în ea, că atunci vei izbândi în toate lucrurile tale și atunci vei lucra cu înțelepciune. Iosua 1:8. Studiul cuvântului Domnului îți va aduce succes în orice domeniu al vieții. Din Biblie se culege adevărata înțelepciune, înțelegerea cum funcționează de fapt lucrurile. Caută consolare în Dumnezeu. Domnul să-ți fie desfătarea și El îți va da tot ce-ți dorește inima. Psalmii 37:4. Când totul este rău, dificil, îndreaptă-te către Dumnezeu. Dacă vei apela la alți oameni, alcool sau droguri, nu vei primi decât un efect temporar de ușurare, dar care nu-ți va schimba realitatea în niciun fel. Problemele vor dispărea. Supuneți-vă dar lui Dumnezeu, împotriviți-vă diavolului și el va fugi de la voi. Iacov 4:7-10. Diavolul există precum există și blestemele. Multe probleme în viață, boli, nenoroc, durere, sunt faptele mâinii lui. Diavolul trebuie alungat când vine ca un oaspete nechemat. Cum? Ascultă de cuvântul lui Dumnezeu. Diavolul urăște acești oameni și nu se poate apropia de ei. Toate se vor rezolva. Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și neprihănirea lui și toate aceste lucruri, și toate aceste lucruri vi se vor da pe deasupra. Matei 6:33. Unul dintre cele mai frumoase citate din Biblie, funcțional și ca principiu de viață. Când îl căutăm pe Dumnezeu, toate cele necesare ni se dau. Aceste versete te vor face să realizezi multe lucruri importante. Fie ca viața ta să se schimbe și dragostea lui Dumnezeu să-ți umple inima. Prieteni, sunt Cristian Alexandrescu. Pe curând!